Salut! Suntem acum în cursul 2 și ne vom face cunoștință cu niște dispozitive care le întâlnim în viața de zi cu zi și este foarte important să le cunoaștem. Da. Acestea sunt dioda, tranzistorul bipolar care e format tot practic din diode, nu de urși polari, și tranzistorul MOS. Așa. Dioda e folosită ca să nu, dioda e folosită ca să fac din curent alternativ curent continuu cele mai multe cazuri și ca să nu permită trecerea curentului în anumite direcții. Tranzistorul bipolar are o aplicație foarte vastă, începând cu amplificatoarele operaționale, pentru că acolo el este elementul de bază amplificator, și continuând cu televizoarele, telefoanele și procesoarele noastre. Drept, faptul este că sunt acolo alt fel de tranzistoare folosite tehnologia CMOS, dar ideea de bază este preluată de aici. Așa că acesta este tatăl procesoarelor actuale. Ok, toate aceste șmecherii ale tehnologiei moderne au în spate niște materiale din care sunt confecționate, așa numitele materiale semiconductoare. Aici e multă teorie prostească pe care am să încerc să o prezint un pic mai grafic. Materialele semiconductoare sunt niște materiale, sunt metale, de fapt, sunt elementele tabelului Mendeleev, puteți să le spuneți cum vreți. În fond sunt tot niște atomi care au anumite proprietăți. Aceste proprietăți sunt următoarele. În primul rând, ele se află din punct de vedere electric, uitați aici, sunt în grupa A4, deci aici, și din punct de vedere electric se află între metalele conductoare și izolatoare, care nu conduc curentul electric deloc. De ce se întâmplă acest lucru? Păi fiindcă au, în primul rând 4 electroni de valență și nu au atât de mulți electroni care să conducă curent electric foarte repede, normal, adică, și mai au o rezistivitate care datorată tot acestui fapt de 10 la minus 6, de la 10 la minus 6 până la 10 la minus 4 ohm pe centimetru. Uitați aici, asta e rezistivitatea la elementele care sunt izolatoare. Vedeți cu cât e mult mai mare, nici nu se compară. Și elementele care sunt metalele conductoare au rezistivitate mai mică, de ordinul 10 la minus 9. Văd că nu a băgat-o aici domn profesor. Bun. Și luăm frumușel cu unde văd chestii ce? Caut și ca să marchez rotund așa. Mai scurt. Hai, ca idee. Aia este elementele semiconductoare din grupa 4 și să anume siliciu și germaniu, să iau cam de fiecare dată în diodele obișnuite. Așa, acum, ca să creăm noi, dioda e formată din două straturi, stratul P și stratul N. În fiecare din aceste două straturi sunt conductori care conduc curentul electric. În stratul P, de la plus, sugestiv, conduc plusurile, adică, sau golurile, care n-au nimic, n-au electroni în ele. În stratul N conduc electronii, sau le mai spune conductori majoritari. În stratul N sunt mulți electroni, foarte mulți electroni cu minus, de aceea ele sunt așa numite N, negativ. Bun, dar cum se formează stratul P și stratul N? Păi, luând din elementul de bază, e un metal sau un element semiconductor de aici, din grupa 4. Dacă vrem să-l facem P, adică cu plus, mergem... Stai să-mi amintesc unde merge. Semiconductoare, rezistăți intermediare, se găsesc în coloana 4. Foarte corect. Ca să-l facem N, mergem în 5.
Dar de ce mergem în 5? Foarte simplu, fiindcă în 5 avem mai mulți electroni de valență, tocmai 5 electroni de valență. Și aceștia 5 electroni de valență, când îi îndopăm în materiale care au 4 electroni de valență pe ultimul strat, se primește că acolo apar mai mulți electroni în plus. Reprezentăm imediat acest lucru grafic, numai să găsesc prostie ce e. Stai să opresc un pic. Deci, ca să obținem un element de tip N, un material de tip N, luăm elementul de bază care e germaniu sau siliciu, așa, în el, aici scriem așa frumos germaniu sau siliciu, care au 3 electroni de valență, 4, da. 4 electroni de valență. Adăugăm, aici o să așa, punem atomi, bați un atom albastru, să facem atomi, încă un atom, încă mulți atomi, așa. În jurul lor sunt mulți electroni mici, care o să facem negri, fiindcă sunt negativi sau așa, mov, și sunt mulți electroni, dar pe stratul ultimul strat sunt câte 4, îi facem aici 4 electroni, așa, și peste tot așa. Acum, dacă facem așa numitul proces de dopare cu elemente din grupa 5, așa, avem, scriem aici, grupa 5, de aici se iau elemente ca fosforul, aici, elemente așa ca fosforul, arseniul și altele. Da. Luăm de exemplu fosfor, care are 5 electroni de valență pe ultimul strat. Luăm un fosfor de aici, verzu, fosforul cum e? Arde așa, el lasă verde. Băgăm un fosfor, așa, care are 5 electroni de valență aici. Bați, 5, 1, 2, 3, 4, 5 electroni de valență. Și aceștia, când băgăm aici mai multe impurități, mai multe, dopăm practic cu mai multe elemente care au mai mulți atomi de fosfor, care au 5 electroni de valență, în stratul sau în materialul mamă care avea 4 electroni, se primește că avem mai mulți electroni în plus. Sau avem așa numiți electroni care vor participa la conducția electrică. Acești electroni